Sau cei care sunt foarte mulți în sat la noi, că sunt din Bucovina, avem 3 preoți. Mă mândresc cu acești preoți, îmi face cinste să spun în biserică, dacă aude că în sat există vreo văduvă care nu are lemne de foc, căldură sau mâncare, personal se duc la casa omului, se împart în 3, în toată comuna, și ajută sărmani. Dacă aude că o casă, plouă în casă sau e stricată, sau nu au unde să-și plece capetele, am văzut cu ochii mei când eram acasă, am plecat odată spre vicol, preotul amândoi bătea tabla pe casa acelui creștin. Cum îmi vădau iarăși o pildă când am venit la mănăstirea la Zâmbu și am dormit în turnul acela de 3 metri, nu am găsit nimic aici, și am spus eu, Doamne, cum am să reușesc să fac? Mă pluam monumentul istoric, pluam biserică, să adun un bănuț, să-mi fac o căsuță, să am unde pleca capul. Și am pornit pe jos, până la Țibana, dacă ați auzit unde e Țibana. Și acolo văd o femeie bătrână prășind în grădină. Văzând așa gârbă, văd, s-a făcut miră, n-am strigat la poarta ei să mă ajute cu un bănuț. Și am dat să plec, la care ea mă strigă, părinte, părinte, de ce fugi de mine? Cred că umbli după un bănuț pentru mănăstire, așa e? Să lasă-l, mătrușică, că o să dea Dumnezeu din altă parte. Și am vândut niște ouță și lapte și am adunat un bănuț. Luați Sfinția voastră, că aveți nevoie. La bănăstire, iată curățenia, darul, harul Duhului Sfânt, care a lucrat în această vădă. Ori în altă comună m-au prigonit, nu m-au primit. Hristos vine în chipul unui bătrân la poarta noastră și cere milă. Noi îl prigonim. Ești afară. Că v-am dat de atâtea ori pilda mea când n-aveam ce mânca, un an de zile, aveam un colac în chiliuța aia, dar nu în chilii casă, că n-am avut casă, în turnul la unui Sfântul Ioan. Și vine un sărac la mine, un bătrân, tot așa, cum spuneam, un bătrân și, părinte, salvează-mă, dar cu ce să-i salvez, că sunt necăjit și eu, acum am venit, acolo dorm. Și totuși nu avea să-mi dați ceva. Și îmi readuc aminte că aveam colacul ăla, era un parastas. A început. Și mă gândeam așa în sinea mea ca om, cam cât să-i dau acelui bătrân. Acum nu o să vă spun cât i-am dat. Am rupt o bucată de colac, zic să-mi rămână și mie. Și m-am apropiat de el și când i-am dat bucata de pâine, mi-a luat mâine și le-a pus la obrazul lui, așa. Și a zis, m-ai salvat, părinte, m-ai salvat, maicuța Domnului să te bucure. Și m-am întors spre poartă să mă duc spre turnul, ne-am dormit acolo. Și să mă întors să văd pe ce cărare a luat omul ăla, fiindcă n-aveam gard, n-avea nimic aici, nu era nimic posibil. Când să mă întors să văd, nu era nimeni. Nu era nimeni de leac. Și da, 3 săptămâni, 4, neavând nimic ce mânca, nici unde pleca capul, era a 2 zi de Paști, după înviere, acolo dormeam în turnul ăla. Văd că vin niște, că vin 6 văduve din comuna Voinești. Maica Domnului, am văzut și un creștin. Și acea bucată de colac mi-a adus aliment. Că am avut o lună de zile. Și permanent acele văduve m-au ținut până am făcut căsuța din incinta mănăstirii, cu mâncare, încetișor, încetișor. Și o pildă vie ca să încheie un bătrân de 80 și ceva de ani, a avut 14 copii, că-i mor Dumnezeu lente. M-am găsit în ograda mănăstirii și a venit să mă încurajeze. Părinte, dar ce faci, Sfinția ta? N-am unde să dorm, n-am unde să-mi plec capul. Părinte, stai liniștit. Că eu am o pensie, prima pensia mea, care o iau acum, am să-ți dau Sfinției tale. Și am să viu, mărturisesc. Îți promit, părinte, că vin în fiecare zi cu lopata, cu hârlețul și o să te ajut să faci căsuța. Și vreau să vă spun că
zilnic a venit la mănăstire și m-a ajutat la săpături la fundație. Și apoi, și părinte, dar văd că matale n-ai nici pâine. N-am pâine, dar trebuie să mă duc pe jos până la Ciurea, până la Mugoșești. Așa mergeam pe jos și îl face că stai liniștit. Și-a luat ranița în spate, s-a dus pe jos până la Iași. Și-a împlut ranița de pâine și vine la mine. Și am 14 copii și nu mi-a dus nimeni nicio pâine. Așa-i pățâșmat, dacă la mine.